Foarte multe lovituri de braț la corp. Foarte decis Ionuț Iftimoae, vrea să facă o impresie bună aici în noua sală polivalentă din Piatra Neamț. Încearcă din nou Ionuț să se apropie. Oh, ce lovitură a trimis acolo italianul când Ionuț era la podea. Un gest nesportiv din partea lui Luca Panto. Da, o lovitură urâtă. Vroia să lovească la cap acolo când Iftimoae era la podea. Se aruncă Ionuț spre adversarul său. Oh, ce frumos! Croșeu de dreapta, croșeu de stânga la corp acum. E în dificultate Luca Panto. Pune presiune Ionuț pe Luca Panto în colțul ringului. Acum italianul a mai încasat o dreaptă la corp Panto. Lovitură de picior din partea italianului. Da, i-a smuls un zâmbet lui Iftimoae acea lovitură. Mult mai slab lovește italianul. Ceva low kick-uri din partea italianului. Ionuț încearcă să se apropie de Luca Panto. Bună dreapta! Încă o dreaptă la corp. Oh, croșeu de stânga excelent. Duce italianul aceste lovituri. Da, rezistent italianul. La 23 de ani are bărbie. Încă un croșeu de dreapta. Încă o stângă la corp trimis acolo de Iftimoae. Îl proiectează pe adversarul său la podea Ionuț. Îl invită la luptă acolo Ionuț Iftimoae pe Luca Panto. Cum luptător român încasează și el un croșeu de dreapta. Încă un croșeu de dreapta din partea lui Luca Panto. Da, dar probabil primele lovituri clare ale reprizei pentru italian. Penalizat cu un punct acolo italianul Luca Panto. Pentru clinciuri prelungite. Probabil pentru că a fost avertizat pe durata întregului meci Luca Panto să nu-l mai prindă cu două mâini de cap pe Ionuț. O singură mână pe adversar în clinch, spune arbitrul de ring. Ultimele 10 secunde în această repriză. Încă o dată, ce frumos, stânga la bărbie pentru Ionuț Iftimoae. Ratează din păcate croșeul de dreapta, dar continuă cu aceleași lovituri